Liber o oră jumate, plajă, baie, aveți o masă inclusă pe vapor, cea de-a doua oprire în Neos Marmaras, cea mai importantă localitate din Sitonia, cea mai frumoasă stațiune, și cea de-a treia oprire lângă insula Broastelor de State, pe care încă nu o vedem, dar o vom vedea un pic mai târziu, pentru sărituri direct de pe vapor. Se amenajează o mică platformă, cine vrea sare, se vede broasca, uitați-vă în stânga, un pic în față. Este o insulă nelocuită, proprietatea guvernului grec, deci se amenajează o mică platformă, cine vrea sare de pe acea platformă, cine nu, coboară pe scară și mate pe lângă vapor sau rămâne pe vapor. Excursia costă 35 de euro pentru turiștii care au nevoie de transfer și 20 pentru copii. Mă refer la turiștii de la Macedonian Sun, Elinotel Polis și Amonzeus. Și 25 de euro pentru turiștii de la Ana Maria Paradise, Legra, Ana Maria și Sandy. Dumneavoastră nu aveți nevoie de transfer, veți merge direct în port. Dacă avem copii mici, până în 6 ani, infanți, nu plătesc excursia, dar pentru masă plătiți, dacă doriți, bineînțeles, 2 euro direct pe vapor. Joi avem croazierea la Sfântul Munte Athos, este cea mai importantă și mai spectaculoasă croazieră din Halkidiki. Vom merge cu autocarul, un scurt transfer de aproximativ o oră și jumătate, până în nordul Sitoniei, în portul Sfintei Fecioare Maria, ori Mont Panagias, în limba greacă. La 9:30 va pleca vaporul din port, e un vapor de aproximativ 700 de locuri, baruri pe fiecare punte, toalete. Vom naviga circa 4 ore, 2 spre sudul muntelui și 2 din sudul muntelui până în orașul Uranopolis. Pe vapor veți primi informații despre istoricul muntelui și apoi despre fiecare mănăstire pe care o vom vedea de pe vapor. Sunt 8 mănăstiri pe partea vestică. Dacă veți merge, veți vedea și mănăstirea Grigoriu, care a fost construită de către Ștefan cel Mare, după ce a fost distrusă de pirați. Vom face escala la Uranopolis după ce vom trece de granița cu Sfântul Munte. Există o graniță între Athos și restul Greciei. Athosul este stat monastic, stat teocratic, cu autoguvernare din anul 1913. Vom avea timp liber la Uranopolis aproximativ o oră 45, program liber, iar la întoarcere pe vapor vom avea spectacol de muzică și dansuri din mai multe regiuni ale Greciei. Croazierea se va încheia în jurul orei 17 în port și apoi vom lua autocarul spre hotelul. Costă 45 de euro pentru adulți și 23 pentru copii. Ultima excursie, vineri Tesaloniki, tur panoramic și shopping. Se face un tur panoramic de aproximativ o oră și jumătate, cu ghid oficial, la cetate, la Biserica Sfântul Dumitru și apoi se continuă către Rotonda, Biserica Sfântul Gheorghe, Arcului Galerius și Turnul Alb. Ne întoarcem cu autocarul în zona pieței Aristotelus, unde este bazarul, și de acolo aveți program liber, cam 3 ore și jumătate pentru shopping. Excursia este destul de scurtă, de la 8 și jumătate până în jurul orei 4 și jumătate 5. Costă 30 de euro. Acestea sunt programele noastre, ne apropiem de Calideea, suntem undeva la jumătatea peninsulei, primii turiști care coboară pentru hotelul Amonzeus. Rămâne să ne vedem la întâlniri, astăzi sau mâine. Vremea va fi bună, săptămâna aceasta n-a fost chiar foarte frumoasă, am avut câteva zile cu ploaie, în special noaptea, dar de mâine se anunță frumos, de duminică. Apa mării are aproximativ 19 grade. Vă dorim vacanță plăcută și zile înflorite în Elada.